Continuăm cu alte știri. Au rămas câteva zile până la încheierea recensământului populației și locuințelor în Republica Moldova. Estimativ, deja au fost recenzate 99% dintre locuințele și populație. Peste 4.000 de cetățeni au refuzat totuși să participe la recensământ și au primit notificări la domiciliu pentru că riscă amenzi. Pentru a spori gradul de recenzare a populației, Biroul Național de Statistică a deschis 43 de secții de informare și recenzare, unde cetățenii pot completa chestionarul electronic. Ion Coșcodan a recenzat peste 370 de locuințe din centrul Chișinăului. Pentru a-și duce misiunea la bun sfârșit la unele adrese, a fost nevoit să revină de mai multe ori. Au fost unele persoane, spunem așa, mai puțin deschise sau erau deranjate de anumite întrebări. Eram insistent și le puneam în fiecare seară sau de dimineață, când treceam, le puneam foiță. Și de 7 și de 10 ori a fost la unele locuințe. Chiar a fost nevoit și pe la 10 seara să trec, să văd dacă este lumina aprinsă sau nu. Eu am avut pe sector un singur refuz, un singur. Au fost mai multe, dar până la urmă am reușit să-i conving, chiar cu ajutorul vecinilor. Numai decât să participăm, numai decât. Dar încă nu ați participat? Nu a venit recenzare? Nu a venit nimeni la noi. O să participați neapărat? Neapărat, dar cum dacă asta trebuie? Să știm și facem și unde ne ducem. Ei au fost la mine, mi-au luat datele, dar și să refuz. Trăiesc în țara asta. Recensământul este important, că trebuie de știut cât trăiesc în țara dată, cât în lume, în număr și naționalități. Să enumerăm populația asta pentru ceea că să știm câte școli trebuie de deschis, câte grădiniți trebuie de deschis. Potrivit BNS, 0,26% din persoanele vizitate de recenzori au refuzat să completeze chestionarul, majoritatea în Chișinău. Aceștia au primit notificări la domiciliu și riscau să fie amendați cu până la 2500 de lei. În cele din urmă, jumătate dintre ei au acceptat să participe la recensământ. Conform procedurii de recenzare, recenzorii noștri au fost obligați să viziteze de minimum 5 ori fiecare locuință din țară, în special acele pe care nu le-au găsit din primele dăți. Când s-au epuizat aceste 5 vizite minime de convingere a omului pentru a fi recenzat, iată, în acel caz s-au fixat statut de refuz. Avem circa 4200 de refuzuri fixate. Cei care încă nu au fost recenzați pot anunța la linia verde a Biroului Național de Statistică 0800 824 sau pot merge la secțiile de informare și recenzare deschise din 1 iulie pe tot teritoriul Republicii Moldova pentru a completa chestionarul electronic. Cele 43 de secții vor fi deschise până pe 7 iulie, inclusiv la ora 21. În Chișinău, secțiile funcționează în cadrul preturilor și una în incinta BNS. Astăzi am avut deja 3 persoane. Persoanele sunt convinse să fie recenzate la domiciliu, lasă datele de contact. Ulterior, noi găsim recenzorul de pe sectorul dat, persoana este contactată, recenzorul se prezintă. Dar dacă persoana insistă că nu poate să fie recenzat la locul de trai, atunci noi îl recenzăm aici pe loc. Până astăzi au fost recenzate peste 1,6 milioane de locuințe și aproape 2,4 milioane de persoane. Recensământul populației și a locuințelor se va încheia pe 7 iulie, iar rezultatele preliminare vor fi publicate la sfârșitul lunii decembrie 2024.